și informatică. Salut, sunt David Mihai, sunt și eu pasionat de robotică, informatică și matematică. Salut, sunt Leon și sunt pasionat de basket, informatică, matematică și robotică. Salut, sunt Darius și sunt pasionat de fotbal, matematică, informatică și robotică. Ce este BioRoot? BioRoot este un dispozitiv pentru măsurarea în timp real a gradului de poluare. Are două variante de construcție, Basic și Plus. Varianta Basic este compusă dintr-o plăcuță Arduino Nano, un senzor de poluare pentru particule în suspensie PM10 și PM2.5, un buzzer și carcasă. Varianta Plus este compusă dintr-o plăcuță Arduino Uno, un senzor de poluare pentru particule în suspensie PM10 și PM2.5, buzzer, display digital, carcasă și suport bicicletă. Cine poate folosi BioRoot? Orice persoană care dorește să afle în timp real dacă se află într-o zonă în care gradul de poluare depășește normele admise. Cum se utilizează? Simplu, BioRoot poate fi conectat la o baterie externă și din acel moment, oriunde s-ar afla utilizatorul, va emite un semnal scurt, adică a fost depășită limita admisibilă indicată persoanelor sensibile sau un sunet lung indicând depășirea nepermisă a pragurilor admise. De ce avem nevoie de un astfel de dispozitiv? Pentru că aplicațiile actuale oferă informații de la senzori aflați în puncte fixe, senzori care de multe ori nu funcționează. BioRoot va fi dezvoltat pentru a prelua informațiile de la utilizator și a construi în timp real o hartă a zonelor în care pragul poluării a fost depășit. Noi suntem BioRoot!